Salutare, dragi prieteni! Haideți să vedem ce am mai făcut. Avem aici găurile făcute, 40 de centimetri, 30 pe 40 aproximativ. Da, sunt destul de mari. Asta la fel, unde o să vină țevile la garaj. O să vedeți cum le-am făcut. Cu niște mustăți, țeavă 5x5, cu niște balamale. Am făcut acolo un fel de șanț. Deci totuși o să vin ca aici să nu aibă bordură în partea asta, ca să pot să urc cu roabă ceva. Iar în rest o să fie cu bordură. Acolo n-am mai pus cofrag, fiindcă e pământul acolo și nu am mai avut nici scândură, deci mi-a ajuns cam la fix. Am mai dat 90 de lei pe scândură. Am îmbătătorit foarte bine, foarte multă muncă, dar asta e. Să fiu convins că e lucrarea ok. Avem aici niște plasă de asta împletită, zincată, care nu mai era bună. Am găsit-o pe acasă și dacă s-o dau la fier vechi, mai bine să o folosesc, că oricum e scump fierul și aici intrau vreo 3 plase de fier, zic eu. Fâșiile astea o să le pun la urmă. Am lăsat loc unde să intru cu roaba, să nu mă împiedic, și o să le pun atunci. Chiar suprapuse o să le pun, mi-a mai rămas acasă o bucată, dar o să o folosesc altundeva. E destul de bună, am băgat și aici, știți bine. Aici v-am arătat cum am făcut. Tot așa niște găuri. De data asta de 20 de cm adâncime, nu de 40. Și lățime cam 30 pe 30. Unde o să vină căpriorii de lemn în 10 pe 10. Uscați, am găsit uscați. Cu greu, dar am găsit. Și sper eu să ne lase vremea asta. Astăzi a bătut vântul și am zis că am mai dat cu motocoasa, iar a crescut gazonul foarte mare, deci e a treia oară de când îl tund. Aici e gazonul care l-am pus recent și le folosim totul. E păcat să aruncăm. Și nu e ceva de rezistență, cum ar fi o placă de beton, unde să zici că băi, trebuie neapărat. Alții nici nu mai pun fier, hai să fim serioși. Sau dacă pun la mișto, de la subțirel și cu ochiuri de alea mari. Eu zic că e destul de bine. Plasa asta e destul de deasă și chiar dacă o să crape un pic, dar nu cred că o să crape, fiindcă are 10 cm, da? Grosime, atât are scândura. Avem pantă în partea asta, pantă în partea asta spre exteriorul casei. Și decât o să dau plasa înapoi pe alee, când o să ajung cu betonul aici. Am câteva fâșii care o să le pun la urmă. Și cam așa a venit, cam așa arată. Și am zis să pun stâlpii de la garaj, să-i pregătesc. Că tot vin cu aleea asta să fac într-o bucată aici. Când, da, să nu mai... Să vin cu totul într-o bucată. Eu zic că o să iasă destul de bine. Scândura asta, bineînțeles că o să vină la urmă, așa pusă. Pământul ăsta o să-l așez, o să văd ce-i fac. L-am scos pe interval. Am încercat să fac o pantă cât mai lină, ca să nu alunec iarna, dar bineînțeles că iarna trebuie să pui nisip neapărat, orice ai zici.
La iarna poți să cobori și pe partea aia pe iarbă, unde, sau pe partea asta, sau, mă rog. Dar e destul de lină față de cum era inițial. Eu zic că e acceptabil. Și acum o să pot să lucrez oricând, pe ploaie, nu contează. Și o să vă țin la curent și cu costurile. Cât mă costă, deci am un caietel unde îmi scriu eu cât m-a costat pe mine, una alta, ciment, beton, care s-au băgat aici, fier și așa mai departe. Și la final o să tragem linie și o să vedem aproximativ cât costă o căsuță a viitorului, da? Un proiect de suflet. Deja sunt 6 minute și cred că o să mai fac un video sau o să las în continuare astea. Aici știți bine când am băgat membrana, cum am făcut. Am pus nisipul, urmează dușumeaua de lemn și, bineînțeles, izolația. Lemnul să fie protejat cu ulei. Deci totul cât mai ok făcut. Totuși o să postezați clipul și mai vedem. Sănătate, mult respect și toate cele bune. Și un videoclip update, da? Să fim la zi cu toate alea, să înțelegeți mult mai bine. Și pe aici am destul loc să intru, să ies. E destul de bine. Și aici am tot așa vreo 10 cm, chiar mai bine, grosime. E suficient. Am venit cu OZN-ul OMAC 12000. Își bate vântul, sunt niște nori pe cer. Da, să văd dacă mai e anunțată ploaie. Oricum e de migăleală cu plasa asta. Dar e ok. Zic că o să iasă ceva ok. Și ieftin, bineînțeles. Sănătate și numai bine.